Salutare, un live la care m-am gândit toată ziua și care va dura exact 15 minute, este mai simplu așa. Vroiam să văd că apar oameni. Eu nu voi sta foarte mult timp cu voi, voi sta deja după ce ajung acasă. Dar vreau să vorbim un pic despre ziua de astăzi și e un cod mai ciudat al zilei, pentru că el vine seara. Și vine seara pentru că vreau să vă atenționez asupra a ceea ce s-a întâmplat astăzi în ziua voastră, în modul în care ea a trecut. Eu nu am ieșit la voi de dimineață exact din cauza ca să vă las să trăiți ceea ce aveți de trăit. Astăzi este 26.08.2024. Și este o zi similară celei pe care o cunoașteți, care este 888. Doar că de data asta acest 888 este mai pregnant, eu aș zice mai important din perspectiva ceea ce se întâmplă în viața noastră. Și de ce? 26, 2 plus 6, tot e 8. Doar că în lumea asta există 26 de scenarii karmice, 26 de tipuri de comportament, de tipuri de oameni, de moduri în care se poate crea o traiectorie a unui destin. Și astăzi această traiectorie a fost evidentă. De aceea eu nu o să mă uit la comentariile voastre, o să vorbesc foarte repede pentru că nu prea am timp, dar vreau anume asta, dacă intrați acum, uitați-vă de la început, vă rog frumos. Deci aceste 26 de scenarii ale vieții care se petrece pe sine, dacă aș putea să spun așa, au fost foarte evidente astăzi. Puneți mâna pe o foaie și pe un pix și observați care au fost reacțiile voastre emoționale la tot ceea ce s-a întâmplat. Care au fost modurile în care ați reacționat ca de obicei la o anumită situație care se repetă. Pentru mine, de exemplu, astăzi a fost foarte evidentă povestea sărăciei și a modului în care reacționez eu la frica de a nu rămâne fără bani. Deci există trei tipuri de reacții. Fie astăzi ați avut o nostalgie pentru trecut sau pentru ceva care s-a întâmplat cândva și această nostalgie vorbește despre faptul că sunteți agățați cu un picior acolo în trecut. V-ați enervat, v-au agățat și asta vorbește despre un potențial enorm al fiecăruia dintre noi. Întotdeauna furia vorbește despre potențial și nu despre faptul că nu ești destul. Fie ați avut o inimă plină de recunoștință pentru tot ceea ce se întâmplă în viața voastră acum. Și dacă ați avut această inimă plină de recunoștință pentru tot ceea ce se întâmplă în viața voastră acum, povestea karmică a voastră poate înceta. În celelalte două cazuri, mai avem de lucru. Noi toți mai avem de lucru atât timp cât suntem în viață. Pentru că se deschide o singură cale până la urmă și asta este calea eliberării. Și este calea către Dumnezeu. Asta este ceea ce am vrut neapărat să vă spun. Văd că în 2 minute am rezolvat situația, așa că voi folosi celelalte 14 minute să vă răspund la întrebări dacă le aveți. Și să vă spun despre cele două cursuri, bărbatul și femeia, plus părinți și copii. Ele sunt cursurile care se pun acum în vânzare pentru o săptămână, până pe data din 1. Chiar dacă se aude foarte încet, o să-mi iau microfonul mai aproape, sper că acum se aude mai bine.
Chiar dacă pe site găsiți că înregistrările s-au încheiat, ceea ce vă spun eu acum este că pe canalul de Telegram găsiți link-uri, puteți achiziționa înregistrările acestor cursuri. Și o fac unitar, deci asta nu se va mai întâmpla. Cei care au părinți și copii și cei care au femei și bărbați, nu mai cumpărați încă o dată. Nu mai cumpărați încă o dată. Pentru că voi aveți deja. Cei care vor și își doresc aceste cursuri, folosiți această oportunitate. Chiar dacă nu aveți copii, părinți și copii, este un curs mai degrabă despre copilăria noastră decât despre copilăria copiilor noștri. Iar femei și bărbați este un curs despre relații și despre respectarea legilor universale ale vieții. Acum, dacă ziua voastră a trecut pur și simplu, uitați-vă în zonele în care a trecut pur și simplu fără emoții mari. Este ok. A fost un fel de examen astăzi și vă poate povesti despre nivelul la care sunteți acest examen, nimic altceva. Despre deschiderea pe care aveți nevoie să o aveți față de viitor, în anumite cazuri, despre deschiderea către voi înșivă sau deschiderea către Dumnezeu, pentru că, de fapt, toate sunt despre asta. Văd că Ina recomandă cursurile mele și eu recomand cursurile mele. Ele sunt structurate, sunt faine. Deci vreau să știți asta despre voi și citesc un pic din încă 10 minute mai stau cu voi. Copilul mic, ziua mea s-a încheiat, copilul mic care vomită, poate pentru că eu m-am obținut a mă revolta cu vecinii. În cazurile acestea chiar vă recomand cursul Părinți și Copii. De ce? Pentru că nu întotdeauna este despre voi. Uneori copilul își are viața lui. Despre voi este modul în care reacționați la voma copilului, de exemplu, sau la problema copilului. Mai mult decât atât, noi trăim niște timpuri în care poveștile karmice se anulează foarte ușor. Despre asta este traiectoriile destinului mai mult, dar traiectoriile destinului nu va fi curs în vânzare. Nu. Acesta este un curs în care eu am nevoie să țin mâna pe puls, să vă văd pe fiecare dintre voi în webinare și de aceea, când va veni, o să vă aștept cu drag prin noiembrie. Dacă sunt mulți nervi, recomandarea mea pentru voi este să vă așezați și să scrieți care sunt visele voastre pe care nu îndrăzniți să le realizați din cauza fricilor. Și mai există o chestie. Frica este întotdeauna, dar întotdeauna, despre mintea noastră și nu este despre sufletul nostru. Deci atunci când vine puternic frica peste voi sau se repetă scenarii în care vă simțiți neputincioși, amintiți-vă că mintea minte și că poveștile acestea pe care le avem în cap sunt iluzorii. Eu mergeam zilele trecute pe drum aici și pur și simplu urmăream modul în care merg oamenii, în care stau oamenii și vedeam o grămadă de povești și traume. Și e păcat că în loc de viață este povestea unei suferințe de care ne ținem. Sper că am fost clară, nu știu dacă am fost clară, a fost o digresiune lirică. Da, noi suntem responsabili de ceea ce gândim și suntem responsabili de emoțiile noastre. Noi nu putem fi responsabili de ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Nu cu noi, în jurul nostru. Asta vreau să spun. Și uneori nici cu noi. Eu nu pot să fiu responsabilă de faptul că mă atacă cineva. Nu este despre psihosomatic și nu este despre karmă. Este pur și simplu se întâmplă, dar modul în care reacționez este responsabilitatea mea. Așa.
Cursul cu visurile, mă gândesc că nu sunt pregătită încă să-l dau. Eu țin tare mult la cursurile mele și țin la intervențiile mele live. Cursul, hai să le punem întâi pe astea două și după aceea o să vedem ce facem cu visurile. Și mai am un curs care este fascinant și pe care îl ador. El se numește Povești Vindecătoare. Este un curs creat din 12 povești spuse cu vocea mea, în formă de meditație ghidată, care vindecă. Dar mai târziu un pic. Așa. Hai să vedem. Dacă vreți doar un curs de Ana, femeia și bărbatul, iați doar acest curs. Eu pot să vă recomand, dar asta nu înseamnă că voi trebuie să urmați recomandările mele. Sunteți mari, sunteți adulți și am toată încrederea că sufletul vostru știe ce vrea. Atât. Nu trebuie să considerați că sunt dimensiunea adevărului. Nu sunt. Sunt om. Răceală care mă ia după o perioadă foarte aglomerantă. Am zis că las tot și mă regenerez. Da, răceala este despre asta. Și despre o tristețe pe care nu o poți recunoaște. Apar imaginile din trecut, am zis, pentru că astăzi este o zi de cotitură. Și la toată lumea au apărut povești din trecut. Cei care au trecut peste ele nici măcar nu le-au observat. Recomandarea mea este să vă întoarceți, să vedeți și să ziceți dacă s-au mai întâmplat asemenea chestii, s-a uitat urât cineva la voi, lucruri simple pot să întâmple. Ați mâncat ceva, și ați reacționat altfel decât reacționați de obicei, felicitați-vă și fiți recunoscători și vouă, blând cu sine, blând. Pentru că dacă noi nu suntem blânzi cu noi, n-are cine să fie blând cu noi. Eu stau cu microfonul în mână și mi-e foarte greu să înțeleg. Să pot, o să fie așa mai ciudat live-ul ăsta. Cum putem trata traumele din copilărie? Scrierea fricilor și emoțiilor negative din trecut ajută. Eu am o atitudine mai deosebită față de trendul acesta al traumelor din copilărie, care trebuie căutate ca păduchii și vindecate neapărat, atât timp cât nu deranjează, nu umblăm acolo, simplu. Când deranjează, găsesc un curs sau găsesc un terapeut care mă ajută să trec peste ele. Scrierea fricilor nu presupune eliminarea lor. Asta e o poveste. E o poveste. Există frici existențiale care nu vor trece niciodată. Este important să înveți să te temi și să faci, nu este teme-te și fă. E vechea poveste, nu este important să umbli să le cauți. Așa. Ia uitați-vă, ne-am pus microfonul. Mulțumesc pentru că mă apreciați. Azi m-a oprit poliția și am tremurat ca de fiecare dată. Nu pot controla asta deloc, deși nu era nicio abatere, dar am dat actele tremurând, deci nu mă felicit. Deci ai un potențial foarte bun în a observa Chris. E o resursă foarte puternică acolo în a colabora cu autoritățile și în a crea sisteme. Deci asta este resursa fricii tale de polițiști. Observă. Dacă s-a început cu febră 39 și toată ziua în pat, stați în pat și relaxați-vă, beți un ceai bun, se arde ceva, este ok. Eu citesc, gata. Da, dacă îmi puneți întrebări, eu vă răspund la întrebări. Dacă nu îmi puneți întrebări, n-am cum să vă răspund. Doamne, cred, ajută-ne credinței mele, este și rugăciunea mea iubită. Râul emoțiilor la fel, da. La mine la terapie nu puteți nimeri pentru că eu nu fac terapii individuale. Nu, eu nu lucrez individual, eu lucrez în cursuri și la modulul 4 am deschis 3 locuri de masterat care s-au ocupat deja. Mâncărimea e insuportabilă pe tot corpul, în special brațele și fața, pielea foarte uscată, Elena. Nu știu ce simptome ai activat, pentru asta trebuie văzut.
ce se întâmplă în interiorul tău și dacă nu cumva ai schimbat locul de trai sau ai dori să-l schimbi. Eu m-aș uita în direcția asta. Rugăciunile eu de obicei le dau în cursuri. Apropo, eu am avut o idee și vreau să o discut cu voi. Vedeți că noi stăm pur și simplu la povești, un fel de șezătoare din asta neplanificată. Și ideea mea era asta. Dacă ați dori să fac un curs, să fac cursul de puterea rugăciunii online, ați vrea? Așa. Ați vrea un curs de puterea rugăciunii online? Cel pe care l-am ținut pe viu. Azi am decis să zic șefului meu că vreau salariu mai mare și el nu a ieșit la muncă. S-a speriat! Nu, Dumnezeu nu râde de tine niciodată, Alin. Tu râzi de tine. Frica ta de a cere salariu mai mare a fost atât de mare că l-ai încuiat pe șef în casă. Deci imaginează-ți ce putere ai. Pregătește-te și du-te după salariu mai mare. Offline, până când nu va fi nimic, căutăm, nu va fi Egiptul, v-am anunțat asta, și căutăm un loc în Italia pentru început de octombrie, dar încă nu știm, o să vă anunț. Dar până când offline nu prevăd nimic. Am mult de muncă în traiectorie. Eu aș face un gen de maraton din ăsta de puterea rugăciunii, dacă ați dori. Și undeva de prin 20 septembrie. Deci ești în proces de a-ți schimba locul de trai, Elena, du-te și vorbește cu copacii din localitatea nouă sau uite-te la ei și cereți voie să te duci în acel loc. De acolo vine mâncărimea. Așa. Dacă judecați pe alții, vă judecați pe voi. Șeful meu de 3 luni nu ies la legătură. Ana, închide ușa și pune lacătul. Dar, apropo, mesajul tău l-am citit, nu-i timpul acum, încă mai așteaptă 2 luni. În aceste cursuri pe care le organizați, ajungeți în adânc, sunt o persoană tare profundă și aș avea nevoie de cineva mai puternic ca mine ca să vorbesc. Ajung în adânc? Cred că da. Mai mult decât adânc. Atât de adânc că unii nu înțeleg despre ce vorbesc, Nadia. Așa că eu sunt la fel, uite-te la alte live-uri și o să vezi. Deci eu nu joc și nu mă transform în marketolog. Ceea ce vezi aici, vezi și în cursuri, doar că mai intim, mai profund și uneori mai serios, alteori cu înjurături, alteori cu glume. Lasă-ți spună oamenii dacă sunt eu profundă sau nu în cursuri. Ce dar am că pot atât de bine liniști, darul de a auzi și de a simți ceea ce simt oamenii și darul de a tăcea. Eu tac mult. Eu cred că nu mă pot ruga. Cursul mă poate ajuta? Da. Când ai durere de cap, Corina, eu citesc rapid ceea ce aveți. Mai am câteva minute, efectiv. Când ai durere de cap, eu nu recomand în general să lucrez cu tine. Când am durere de cap sau când ai durere de cap, pur și simplu te relaxezi, te odihnești, uiți la filme tâmpite. Tâmpite în sens de seriale din astea foarte ușoare, este nevoie să scazi presiunea de pe tine și pentru asta îți dai voie să te relaxezi în modul în care tu știi să te relaxezi, dar fără niciun fel de efort. Deci seriale, desene animate, râs, dormit mult, ce eu îți spun, băi cu sare și cu pelin. Asta recomand. Pâine cu Maia și eu vreau să învăț asta, nu pot să învăț încă, dar învăț. Așa.
Lumea zice că e profund cursul. De 2 săptămâni am o durere de picior jos lângă gleznă, în partea interioară, nu știu, dreapta, stânga. Se activează programele din neam pe stânga a mamei, pe dreapta a tatălui. Despre asta sunt gleznele. Nastea, Bulbaș, sunt în proces de obținere a vizei și stau doar prin judecăți. Mă distruge emoțional, oare ce ar trebui să atrag atenția? Să nu vrei să ai dreptate. Deci dacă tu vrei să ai dreptate cu oamenii și ești un mare luptător pentru dreptate, vei sta tot timpul în judecăți. Dacă ai senzația că viața este nedreaptă. Văd că vă place povestea asta cu să stau așa cu voi la vorbă. Femeia și bărbatul, am înțeles bine, este și despre relații cu alții, nu doar cu bărbatul. Femei și bărbați este despre tot felul de relații. Desigur că accentul este pe relațiile intime, dar el vine pe la webinarul 4, cred că. Până atunci se aranjează, e un curs de partea practică este partea de constelații, în care se echilibrează legile universale și relația ta cu tine, astfel încât să poți să creezi relații cu ceilalți, da. Deci puteți să luați. Am pierdut vocea, mă doare gâtul, cred că e virus, dar sunt stresat că sunt în proces de procurare a unei locuințe. Nu-ți fie frică să-ți cumperi casă. Asta e super fain. Și eu sunt în căutare de casă acum. V-a ajutat filozofia care ați învățat-o și practicat-o? Da, eu și acum fac filozofie. Întotdeauna. Eu recomand tuturor facultatea de filozofie. Dacă nu am înțeles de oameni, locuri, nimic, cum procedez să ies din starea asta? Lenuța, e o perioadă mai complicată, e o trecere la un alt nivel. Eu cred că tu trebuie să cauți oameni pe care să-i înveți și după aceea să-i angajezi la tine. Mulțumesc pentru cei care scriu despre cum vă simțiți în cursurile mele. Eu vă cuprind, trebuie să plec. Scrieți-mi, copiați întrebările, vă rog, încă 30 de secunde și puneți-le în comentarii și eu voi răspunde la aceste întrebări pe Telegram în audio. Și deci vă aștept să luați cursurile, acolo voi face pentru fiecare curs, pentru femei și bărbați și pentru părinți și copii, voi face câte un live la mijloc de septembrie. Cei dintre voi care le-au cumpărat deja, vă rog să nu le mai cumpărați odată, va fi pe canalul de curs anunțul și veți fi și voi invitați în aceste workshop-uri live pe care le vom face. Voi răspunde la ultima întrebare. În rest, vă rog frumos să le scrieți și le puneți, cel mai bine să le puneți pe Telegram, apropo. Orice nu s-ar întâmpla în familie, cu membrii familiei, mă afectează dur, pur și simplu nu pot ridica mâinile să fac ceva. Mă gândesc doar la când și cum să fie bine acolo. Se repară? Se repară, Beatrice. Se repară. Te-ai pierdut pe tine. Nadia, dacă vrei să faci filozofie, fă în România. Gândacii voștri se vor întoarce întotdeauna. Nu faceți dependență de terapeuți, învățați instrumente. Dacă aveți cursurile cumpărate, dacă le-ați făcut odată, voi aveți acces la aceste cursuri, nimeni nu vă ia accesul, el este pentru totdeauna. Deci luați încă o dată și faceți cursul încă o dată cu toate practicile lui, puneți întrebări, eu o să vă răspund.
Cine nu are telegramul meu, se numește Școala Sinelui, în stories voi pune link. Da? Exact acolo. Vă mulțumesc tuturor care scriu despre cursurile mele. Da, sunt cursuri care fac ca oamenii să își recapite puterea. Să teamă și să fac. Gata, vă cuprind 21-21, tăman bine, am ieșit să fac codul zilei, am stat cu voi o lecuțăcă. Vă cuprind și ne vedem pe cale. Nu vă răspund acum la despre vizi. Mulțumesc tare mult. Cuprinzeală. Puneți întrebările aici în comentarii sau pe canalul de Telegram când o să postez acest video și o să vă răspund audio pe Telegram. Cuprinzeală.